Hai, mă! Așa. Păi ce faci, mă? Ce vrei să faci, frate? Mă tragem pe omul. E de... Hai, uite și pe Sebi ce bun. Sebi, ia o masă. Uliu! Antonio filmează schema cu balta. Hai. Stai să mă dau! Antonio îți vede curul. Soartă. Hai, mă! Să nu mă filmezi, da? Nu! Antonio se vede peste rolul. Stai, mă, așa. Și eu, și pentru mine, contactează-mă admiratoarele. Hai, mă, mai repede! Da, eu nu sunt admirator! Am făcut așa. Hai, mă! Uiu! E, te... Hai, mă, repede, ce e așa de greu? Treci printr-o baltă! Hai, du-te! Oh. Te lauzi. Uiu! Și acum la tine 360 de grade. Hai! Bun, gata.